Je suis obligé de commencer pour dire que je suis très heureux d'être parmi vous. Voi începe prin a vă spune că sunt foarte bucuros, foarte fericit că sunt printre dumneavoastră. Parce que à chaque fois que quelqu'un me dirige la parole, m'accueille avec un sourire et les bienvenus. Pentru că am observat când sunt primit întotdeauna cu zâmbet și cu un bine ați venit. Le dernier baptême que j'ai fait au Portugal, dans mon église, Ultima ceremonie de botez la care am participat în Portugalia, et c'est les dernières études bibliques que j'ai données en portugais, și ultimele studii biblice pe care le-am făcut în portugheză, c'était un jeune garçon au fost date unui tânăr de famille orthodoxe, de origine din familie ortodoxă, roumain. un român. Et il s'appelait Gabriel, Și écoutez bien, prenumele lui era Gabriel. Bolea. Bolea. Nu Faut Golea, pas Bolea. confondre. Il faut pas confondre. Nu eu. Bolea. J'aimerais vous inviter Aș vrea să vă invit à deux textes să du Nouveau Testament. luăm în considerare două texte din Noul Testament. Un qui se trouve dans le livre des Actes, Primul se află în Cartea Faptelor Apostolilor. et le deuxième, il va se trouver dans les épîtres de Pierre. Și al doilea va fi în una din epistolele Apostolului Petru. Actes chapitre 9, Faptele Apostolului, capitolul 9, verset 15. versetul 15. Je laisse lire directement. Deci 9 cu 15 fapte, dar Domnul i-a zis, du-te, căci el este un vas pe care l-am ales, ca să ducă numele meu înaintea neamurilor și înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Le deuxième texte, 1 Pierre, chapitre 2, verset 9. Al doilea text, 1 Petru, capitolul 2, cu versetul 9. Spune așa, voi însă sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a câștigat ca să fie al Lui, ca să vestiți puterile minunate ale celui ce v-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Une fois, dans une convention pastorale, Cu ocazia unei întâlniri pastorale, deux pasteurs, ils étaient très contents de se retrouver. doi pastori erau foarte bucuroși că s-au reîntâlnit. Parce qu'ils venaient juste d'être mutés, ils avaient juste pris contact et connaissance des églises qu'ils avaient. Tocmai fuseseră mutați, tocmai au avut un contact cu bisericile unde au fost mutați. Un d'eux, il avait reçu 3 églises, 3 petites églises, Unul dintre ei a primit ca misiune 3 biserici et il était très content parce qu'il a trouvé un engagement missionnaire extraordinaire. și era foarte bucuros pentru că a găsit în aceste 3 biserici frați și surori foarte angajați din punct de vedere misionar. C'était une ambiance très familiale donc. Deci o ambianță, un cadru foarte familial. Et les gens invitaient ses voisins pour transmettre cette joie de l'évangile. Membrii de aici invitau pe vecini pentru a transmite această bucurie a Evangheliei. Alors il s'approche du deuxième parce qu'ils étaient très copains, très amis. În această întâlnire, deci pastorul se apropie de celălalt coleg al lui, foarte apropiat, prieten. Et toi, tu as reçu quelle église? Și îl întreabă, dar tu ce biserici ai primit? Et lui, il disait, tu sais, moi j'ai reçu une seule église. Și celălalt zice, eu am primit decât o singură biserică. Ah, mais c'est une grande église. Înseamnă că e o biserică mare. Il y a pratiquement 1000 membres. Zice, biserică mare, cam aproape 1000 de membri. Mais puisqu'il parlait de ça avec moins d'enthousiasme que son collègue, Dar se putea observa că acesta, cel de-al doilea, vorbea cu mai puțin entuziasm decât primul care primise le 3. premier lui demande, mais dis-moi, mais comment ils sont 1000 personnes engagées avec le Seigneur pour le ministère? Celălalt întreabă, dar spune cum sunt aceștia 1000 de membri angajați? La quantité de choses qu'on peut faire. Înseamnă că puteți face o mulțime de lucruri.
Ils sont tous engagés. înseamnă că sunt toți angajați cu Domnul. Et ce deuxième pasteur, il le regarde, il dit, ah oui, ils sont tous engagés. Da, spune acesta, toți sunt angajați. 200, ils sont engagés avec le Seigneur. Cam 200 sunt angajați cu Domnul, Les autres sont engagés avec l'ennemi. ceilalți sunt angajați cu dușmanul. Je suis sûr que c'est pas ce qui se passe ici ce matin. Sunt convins că nu este ceea ce se întâmplă aici în dimineața aceasta în aceste biserici. Mais c'est vrai que si l'engagement de chacun de nous dans le ministère était Este adevărat că dacă angajarea fiecăruia dintre noi, angajamentul fiecăruia dintre noi, total, global, dacă ar fi total, în mod global, l'Église grandirait beaucoup plus. biserica ar putea să crească mult mai repede. Vous savez, l'Église adventiste, c'est une des églises qui grandit le plus au monde. Știți, biserica adventistă este biserica ce crește numeric cel mai repede în lume. Mais comme toutes les autres églises, elle grandit très peu dans le milieu occidental. Dar, ca și celelalte biserici, în lumea occidentală crește cel mai puțin. Et ces deux textes que nous venons de voir Și aceste două texte pe care le-am auzit mai devreme mettent en évidence deux principes qui, à première vue, peuvent paraître en opposition. pun în evidență două principii care, în aparență, fac să iasă Presque contradictoires. în evidență două principii aproape contradictorii. Une vocation individuelle unique O chemare individuală unică, et une vocation qui est universelle. pe de altă parte o chemare universală. Le caractère unique, singulier, personnel, collégial du ministère du sacerdoce Caracterul universel. unic, specific al lucrării și misiunea universală a Le aceleași lucrări. sacerdoce universel auprès du peuple de Dieu. Preoția universală legată de poporul lui Dumnezeu. Quand on regarde l'histoire biblique, Când privim în urmă în istoria Bibliei, nous voyons que c'est très tard qu'une caste sociale observăm că această clasă, această grupă, Va castă te- socială va apărea, va être appelée va fi chemată pour un service particulier. pentru o slujire specifică. Parce que dès le début, le premier-né de chaque famille Pentru că de la început chiar, primul, în fiecare familie, întâiul născut, était aussi le chef spirituel, le responsable spirituel de la famille. era de asemenea și responsabilul spiritual al fiecărei familii. Mais avec l'institution du temple, du tabernacle tout d'abord, Dar cu timpul, odată cu instaurarea cortului întâlnirii și apoi templului, est né le sacerdoce de Lévite, s-a născut preoția, qui devait être exercé en plus par une famille particulière parmi les Lévites. care trebuia să fie exersat de către o familie specifică în toate semințiile lui Israel. Dans le Nouveau Testament, În Noul Testament, avec l'apparition de l'Église, odată cu apariția bisericii, ce ministère, même si au départ il est ouvert à tous les chrétiens, această slujire, chiar dacă la început a fost deschis tuturor creștinilor, celui qui a directement à voir avec la direction spirituelle, acela care a primit însărcinarea să aibă o direcție, o călăuzire spirituală, qui a à voir avec le culte, care este în legătură cu închinarea, il a un appel particulier. acesta are o chemare specială. Nous sommes ici devant un appel à quelqu'un pour se lever des rangs et pour assumer une responsabilité particulière. Este vorba de cineva care a primit o însărcinare specifică și care trebuie să-și asume această chemare. Qui est appelé à étudier, Care este chemat să studieze, à dédier
toute sa vie au service de la cause de Dieu. Să-și dedice întreaga lui viață pentru cauza lui Dumnezeu. Qui n'a pas à s'attarder avec la vie laïque, disons, séculaire. Cineva care nu trebuie să se ocupe de lucrurile lumești, pământești. Ça, c'est le ministère qu'aujourd'hui on appelle le ministère individuel collégial des pasteurs. Acesta este slujirea specială Mais c'est a un- corpului pastoral. Mais c'est un ministère qui a pris une ampleur Dar această lucrare a primit o lărgime, o dezvoltare qui n'a jamais été celle qui a été voulue dès le début par le Seigneur. care n-a fost cea care a fost dorită de către Domnul încă de la început. Et c'est là que nous regardons le deuxième sacerdoce, le deuxième ministère. Și aici întâlnim a doua preoție sau a doua C'est slujire, c'est le ministère de tous les croyants. și anume slujirea tuturor credincioșilor. C'est le ministère de tous ceux qui un jour ont été appelés à recevoir le salut. Este vorba de slujirea tuturor acelora care au fost chemați într-o zi să primească mântuirea. C'est le ministère que tous ceux qui ont reçu la joie de la présence du Christ sont appelés. Toți aceia care au primit bucuria prezenței lui Hristos, aceștia sunt chemați. Permettez-moi de vous poser une question. Aș vrea să vă pun o întrebare, permite să vă pun această întrebare. Combien de vous, aujourd'hui, peuvent dire avec moi Amen, parce qu'ils ont retrouvé le salut dans le Seigneur? Câți dintre dumneavoastră pot să spună cu mine astăzi amin, pentru că au găsit mântuirea în Hristos? Amin. Amen. Combien de vous, de nous aujourd'hui ici, peuvent dire je suis heureux parce que j'ai trouvé le Seigneur dans ma vie? Câți dintre noi pot să spună sunt fericit pentru că am găsit pe Hristos în viața mea? Amin. Vous savez, cela vient avec une responsabilité. E bine, acesta vine odată cu responsabilitățile pe care le avem. La responsabilité d'un engagement à transmettre le même privilège à ceux avec qui on vit tous les jours. Responsabilitatea de a transmite și celorlalți același angajament celor din jurul nostru. Au risque de nous exposer. Cu prețul de a fi noi înșine puși în pericol. En psychologie, on appelle le cercle d'influence. Aceasta se numește în psihologie cercul de influență. Quand vous prenez une pierre De exemplu, dacă luați o piatră et vous le laissez tomber dans une flaque d'eau ou quand on joue avec les enfants dans un lac, și îi dați drumul într-un baltă, într-un lac, le point d'impact, punctul de impact între piatră les și cercles apă qui se font sont se formează niște cercuri concentrice, des cercles concentriques, c'est vrai, je ne l'avais pas dit, mais c'est vrai. se formează deci aceste cercuri Et ces cercles, ceux qui ont le plus de force, acestea au o forță foarte puternică, ce n'est pas ceux qui sont éloignés du point d'impact, și anume nu cele care sunt mais ceux cele qui, mai departe, ci cele care sunt cele mai mais ceux aproape qui de sont locul de plus impact. petits et sont plus proches. Cele care sunt cele mai mici și cele mai apropiate. Ça veut dire que là où j'ai plus de possibilités d'influencer, Aceasta însemnează că acolo unde avem cea mai mare influență, cea mai mare șanse de a influența, commence avec ma famille. acest loc este familia. Mais c'est aussi là où je suis le plus connu, Dar acolo suntem și cunoscuți. que l'appel de cohérence est énorme. Și e vorba de un principiu de coerență care este foarte mare. Je me rappelle d'un ancien d'église Mi-aduc aminte de un prezbiter qui prêchait, care predica, mais quand il rentrait à la maison, les choses étaient tout autres. dar când se ducea acasă, lucrurile total diferit. Heureusement, ici, il n'y a pas de ça. Din fericire, sper că aici lucrurile nu stă așa. Mais c'est là où nous exposons que nous avons le plus d'influence Acolo, în familie, expunem, acolo Parle. avem cea mai mare influență, par la cohérence de notre témoignage, prin coerența mărturiei noastre.
que nous pouvons transmettre la même joie du salut. Acolo putem să transmitem cea mai mare sau aceeași Isaïe, au bucurie. chapitre 61, verset 6, et je le cite seulement, În il Isaia 61 dit zice, que nous, ceux qui aiment le Seigneur, seront des prêtres de Yahvé. Zice, cei care vor iubi pe Domnul vor fi preoți ai celui preînalt. Ellen White, Ellen White, dans le livre Ministère évangélique, În cartea Slujirea pentru evangelizare, elle dit que l'œuvre de Dieu sur cette terre lucrarea Domnului pe acest pământ ne sera pas achevée nu va fi încheiată à moins que les hommes et les femmes qui composent nos églises până când bărbații și femeile ce alcătuiesc bisericile noastre se unissent et se mettent au travail se unesc și se pun împreună să lucreze avec les efforts des pasteurs et des officiants d'église. împreună cu eforturile pastorilor și responsabililor de biserici. Je suis content, c'est pas moi qui le dis, c'est la servante du Seigneur. Nu eu spun aceasta, ci servitoarea Domnului. Mais vous savez, dans le livre Ministère de guérison, În cartea Divina Vindecare, Ellen White tot sora White va dire quelque chose que je vous demande de vraiment prêter attention. va spune ceva și vă rog să rețineți acest lucru. Elle dit comme ça: Sora White spune, les membres d'église sont habitués membrii bisericii sunt obișnuiți à entendre le prédicateur să asculte pe predicator, pe pastor, et à faire très peu pour le Christ. și să facă foarte puțin pentru Hristos. Ainsi, au lieu de produire des fruits, Și în loc să se producă roade, sont en train de développer l'égoïsme ei dezvoltă egoismul et l'infidélité. și necredincioșia. Ils mettent l'espoir dans le prédicateur Își pun multă încredere în pastor et dépendent de ses faibles efforts și depind de eforturile lui slabe pour maintenir vivante pentru a menține sa petite foi. vocea lui mică, slabă. Encore une fois, heureusement, c'est pas moi qui le dis. Încă o dată, nu eu spun aceste lucruri. C'est Ellen White qui le disait il y a plus de 100 ans. Sora White spune acest lucru în secolul trecut. pe Donc multă c'est ani. déjà passé, ça s'applique pas à nos jours. Am putea spune că a trecut, nu se aplică la noi. Mais quand on regarde la réalité de l'Église, Dar când privim realitatea bisericii, nous sommes souvent rendus à l'évidence ne putem da seama, în mod clar, que malgré tout, nous avons beaucoup de téléspectateurs professionnels. că avem, în ciuda a toate, avem spectatori profesioniști. Mais un spectateur professionnel devient un critique professionnel Ori un spectator profesional devine critic profesional et qui produit très peu des fruits și care produce puține roade, de la transformation de la présence du Christ dans la vie. roade ale transformării lui Hristos. Mes frères et mes sœurs, Stimați frați, stimate surori, nous sommes aujourd'hui, noi suntem astăzi, et je vois le chronomètre qui dit que j'ai encore 1 heure et 50 minutes, le, văd cronometrul care arată o oră și 50, un minut nous și 50. sommes Noi suntem aujourd'hui astăzi l'extension prelungirea du ministère du Christ sur cette terre. lucrării Domnului Hristos pe pământ. Par un ministère d'incarnation, O lucrare însărcinată pentru fiecare națiune d'intégration dans la société, de a fi integrați în societate, d'hommes, des femmes, des jeunes et des moins jeunes, permite unora tineri și mai puțin tineri, engagés dans la société. angajați în societate. Pas qu'ils se mettent à l'extérieur à critiquer, mais engagés dans la société, Nu să se pună în afară și să critique, ci în cadrul mais societății. qui sont comme le sel et qui apportent la différence. Și devin ca și sarea și aceasta face diferența. Parce que c'était ça la méthode du Christ. Pentru că aceasta este metoda Domnului Hristos, să se ameste cu ceilalți. C'est là que nous sommes appelés encore aujourd'hui à que l'œuvre du Seigneur qui est retardée,
La acestea suntem chemați astăzi. Lucrarea care e întârziată, lucrarea Domnului Isus, Comme Ellen White en 1895 disait, cum spunea Sora White în 1895, par un manque de foi criminel. datorită unei lipse de credințe extreme. Permettez-moi de terminer avec les 8 minutes qui me restent, Aș vrea să termin în ultimele, avec une histoire. povestindu-vă ceva. Une histoire qui est arrivée 2003. S-a întâmplat în 2003. Une histoire qui est arrivée pas en Afrique ou Amérique du Sud, mais à Atlanta, une ville sécularisée. Nu în nord sau în sud, ci undeva într-un oraș secularizat în Georgia, în Atlanta. Une jeune fille, Era o tânără, 8 ans. avea 8 ani. Elle arrive au petit déjeuner avec sa femme, sa mère, mère célibataire, Tocmai lua micul dejun cu mama ei, mamă care o creștea singură, parce que le père était décédé. pentru că tatăl murise. Et elle dit à sa maman, Și fetița spune mamei: cette nuit, j'ai eu un rêve. mamă, noaptea aceasta am visat ceva. J'ai eu un rêve que toi et moi, cet été, on va travailler pour le Seigneur au Mexique. Și anume, am visat că eu și cu tine, în vara asta, o să lucrăm pentru Domnul în Mexic. Et la mère, bien encourageante, elle dit, tu sais, il n'y a pas tous les rêves qui se réalisent. Și mama pozitivă, dar totuși îi spune fetei, unele visuri, nu toate se împlinesc. Mais la fille n'a pas lâché le morceau. Și fata n-a renunțat, a continuat. Et elle disait, maman, j'ai fait un rêve. Cet été, nous allons travailler pour le Seigneur au Mexique. Mamă, eu așa am visat, că în vara asta tu și cu mine vom lucra în Mexic. Et la mère, elle pensait, je suis auto-entrepreneur. Mama spunea, zice, eu Je suis en train de développer notre business. am o întreprindere, tocmai acum am început să lucrez. Toutes les responsabilités seul, comment je vais faire? Toate cad pe umerii mei, cum o să fac? Le problème, c'est que les chemins du Seigneur ne sont pas les chemins de l'homme. Problema este că căile Domnului nu sunt căile oamenilor. Et vous savez, la mère a eu un rêve aussi. Și ce s-a întâmplat? Mama și ea a visat și ea ceva. Et le Seigneur lui disait, tu sais, Și a spus Domnul, tu es le seul moyen e singurul, que j'ai pour faire accomplir le rêve, le songe de ta fille. tu ești singurul instrument pe care l-am ce va permite ca visul fiicei tale să se împlinească. Seigneur, tu m'as pris au piège. Deci, Doamne, m-ai prins în capcană Et alors, elle a tout fait. și Elle ea était venue, elles sont parties. a făcut totul ca să Durant plece 15 jours, în Mexic. elles ont travaillé pour une association Și humanitaire. timp de 2 săptămâni au lucrat pentru o asociație umanitară. En revenant à l'église, une petite église d'une soixantaine de personnes, Când s-au întors în biserică, o biserică mică, le pasteur s'est senti inspiré, și pastorul inspirat, même s'il a regretté vite, deși i-a părut rău după aceea, d'inviter la petite et lui dire, raconte-nous ton histoire. a invitat-o să spune ce ați petrecut, ce ați trăit. Et la petite raconte toute son expérience. Și fetița povestește experiența ei. Elle termine en disant, Și termină spunând, vous savez, le Seigneur m'a donné un autre rêve. zice, dar Domnul mi-a mai dat un vis. C'est que l'année prochaine, Și anume că anul viitor je ne vais pas y être avec ma maman, mais avec vous tous. o să mă duc, dar nu doar cu mama și noi doi, ci cu voi toți. L'église va être fermée, Biserica va fi închisă, parce qu'on sera là-bas à travailler. pentru că o să mergem toți să lucrăm în Mexic. Et le pasteur, gentiment, oui, ma petite, voilà, il essaie Și de pastorul boucher la încearcă, bouche. zice, da, micuța mea, bine, vom vedea. Mais elle n'a pas lâché le morceau, encore une fois. Fetița a continuat. Avec sa maman, elles ont écrit des lettres à des gens qu'ils connaissaient, à des collègues de travail, Cu mama ei au scris scrisori, le-au dat la colegi de serviciu, la à des cunoscuți, fournisseurs. la sponsor, la oameni care Elle est allée voir les parents de ses collègues. s-au dus să vadă și pe părinții colegilor ei Et elle a réussi à trouver l'argent și a reușit să adune suma necesară que l'Église n'était pas disponible pour le faire. pe care biserica nu era gata să o dea.
Et l'année écoulée, Și după acest an, deci în vara următoare, 3 bus étaient à la porte de l'église et ils sont partis. 3 autobuze erau în fața bisericii pentru Et a lua pe toți durant membrii și să plus plece. d'un mois, ils sont allés travailler là-bas. Și timp de o lună toți au lucrat acolo. Mais l'histoire ne termine pas ici, et j'essaie de faire court. Încerc să rezum. Povestea nu se termină aici, nici aici. Ils étaient en train de travailler auprès d'une voie ferrée. De exemplu, lucrau undeva pe marginea unei căi ferate. Et la mère, puisqu'elle avait un peu peur, la petite, elle jouait avec d'autres enfants mexicains. Și mama se îngrijora de fetiță care se juca cu alți copii Elle mexicani. dit à un des diacres qui était là à travailler tout près de la voie ferrée, Și spune una dintre diaconi, acolo unde lucrau, aproape de calea ferată, s'il te plaît, tu jettes un coup d'œil à ma te fille. rog frumos, supraveghează fata și copiii care se joacă acolo. Et le diacre, quelques secondes après, il rentre à la maison où la mère était. Și diaconul, după câteva clipe, vine la acolo unde locuia mama Et il lui dit, și spune, écoute, depuis quand ta fille parle espagnol? și zice, da, de când fata ta vorbește spaniolă? Jamais, elle a jamais parlé espagnol. Ce, păi, niciodată Elle a n-a jamais învățat. appris à parler espagnol, Păi zice, vorbește spaniol acum. même si c'est une belle langue. Vous savez, quelques secondes après, le diacre il vient à nouveau, il lui dit, mais ta fille parle espagnol. Și zice, fata vorbește spaniolă. Ah non, elle parle pas espagnol. Ah, tiens, nous, Si nous, tu on crois va pas, viens Și avec dacă nu moi. crezi, vino să o asculți. Et quand la mère est arrivée avec când lui, mama ajunge la fille acolo, était dans un petit groupe, Fata era cu un grup de copii elle parlait, și vorbea. elle priait avec Se les ruga cu autres copiii enfants. aceștia. Et la mère l'appelle et lui dit, maman, il écoute, spune, mais depuis quand tu parles Dar espagnol? de când tu vorbești spaniolă? Elle lui dit, mais moi je parle pas espagnol. Păi zice fata, păi eu nu vorbesc spaniolă. Bah, alors comment tu parlais avec... Păi zice, cum se face că mai devreme tu vorbeai cu copiii în spaniolă? Bah, moi je l'ai regardé dans les yeux Ce eu priveam pe copiii în ochi et j'ai vu qu'elles avaient pas le Christ. și am văzut că aceștia nu aveau pe Hristos. J'ai vu qu'elles avaient besoin de l'espoir de la présence de Jésus. Am văzut că aveau nevoie de Hristos, de prezența Lui. Alors moi je leur ai raconté ce que Jésus représentait pour moi. Le-am povestit ce înseamnă Hristos pentru mine. Mais après quand je l'ai regardé à nouveau dans les yeux, Și după aceea, când am privit din nou în ochi, j'ai vu que le Seigneur Ah, vous avait traduit pour qu'elles comprennent. am văzut că Hristos, Domnul a tradus pentru ei. Cette église est revenue au pays et ils se sont dit, S-au întors din nou în mais si din on a Mexic été capable d'avoir cet impact et Și-au notre zis, vie par la vie de cette jeune petite fille, Dacă am avut acest impact și în mod deosebit prin lucrarea acestei fetițe, pourquoi on a besoin d'aller loin si ici, chez nous, on a un terrain missionnaire? nu avem nevoie să ne ducem peste kilometri când avem aici un teren misionar. Et le témoignage, la persistance, l'audace Și mărturia, insistența, îndrăzneala de cette petite fille acestei fetițe a changé la face de cette a église. schimbat fața acestei biserici. 3 ans après, cette église avait plus de 300 membres. După 3 ani, această biserică avea mai mult de 300 de Elle membri. s'est divisée parce qu'ils n'arrivaient A pas. fost nevoie ca să se separe pentru că nu mai aveau loc. C'était une bonne séparation, hein? C'était pas A fost o separare bună, n-a C'était fost pozitiv. pozitivă. parce qu'elle avait grandi et elle voulait Pentru că continuer à a grandir. crescut, s-a mărit în număr Mes și a frères avut et nevoie mes să sœurs, crească. Stimați frați, stimate surori, Nous sommes aujourd'hui aussi noi suntem și noi astăzi appelés à ce ministère, à ce sacerdoce universel de tous les croyants, la această lucrare, la această de tous preoție ceux a qui, tuturor, de tous ceux qui sont appelés par le Seigneur au salut, a tuturor acelora care sunt chemați de pour către que nos Domnul. contemporains, Pentru ca cei din jurul nostru, pas contemporani, seulement les Roumains, mais là où vous êtes, dans votre nu travail, numai români, à l'école, à dar acolo unde l'université, sunteți, la școală, la universitate, la à la serviciu, boulangerie, acolo unde vă aflați, vous puissiez exercer ce ministère să auquel puteți vous êtes appelés. exercita această lucrare la care Domnul vă cheamă. Et si vous pliez vos genoux Și dacă vă puneți pe genunchi și et vă vous le mettez rugați, comme priorité, și dacă puneți acest subiect ca fiind prioritate,
et vous développez l'audace și dacă dezvoltați îndrăzneala de ceux qui croient dans acelora le pouvoir care du Seigneur, cred în puterea Domnului, des miracles certainement minuni vont arriver. vor apărea în viața voastră. Que le Seigneur nous motive Domnul să ne motiveze à suivre să l'appel qu'il nous urmăm fait. chemarea Domnului pentru fiecare. Amin.